Salut! În video ăsta aș vrea să vorbim puțin despre cum poți tu în anul ăsta, în 2026, să avansezi rapid acolo în jobul tău. Adică ce te ajută pe tine, ce skill-uri trebuie să ai. Și asta ar fi comunicarea, e numărul 1. Deci trebuie să fii comunicativ. Adaptarea, trebuie să te poți să adaptezi acolo unde lucrezi. Și viteza de a învăța. Deci astea 3 lucruri, dacă tu le ai, te vor ajuta să avansezi rapid. Și să începem cu comunicarea. Deci comunicarea e numărul 1. Tot ce înseamnă legat de comunicare. Cum vorbești tu cu colegii tăi de servici? Cum vorbești cu clienții? Cum te comporți în ședințe? Cum atitudinea ta la servici? Tu ca individ, adică felul tău de a merge, de a bea cafea, de a lucra, de a stea pe scaun, toate astea sunt niște chestii care contează. Faptul cum, dacă tu mergi la servicii, să zicem, și stai, intri vii dimineața cu o față de obosită, terminată, salut, am venit la servicii, whatever, te așezi la computer sau unde ai tu serviciu și stai acolo până la prânz. Și la prânz te ridici după scaun, îți iei sacul în spate și pleci. Ei, astea sunt lucruri care te fac pe tine, te pun pe tine într-o poziție în care lumea nu te înghite. Deci exact așa este. Deci colegii de servici, patronii, toți nu te înghit. Deci lucrați foarte mult să fiți comunicativi, să discutați. Un lucru care l-am văzut, lucram la o firmă cu mulți ani în urmă și am fost angajat pe o poziție. Acolo unde eu am fost angajat era un grup de încă 4 inși care făceau același lucru. Într-un span de un an de zile, eu aveam salariul cel mai mare dintre toți ăștia 5 care eram și eram, ca să zic, cel mai slab la ceea ce făceam eu acolo dintre toți. De ce? Pentru că eram foarte comunicativ, adică vorbeam cu patroni, erau 2 patroni, tot timpul mergeam și mă vorbeam cu ei, le dădeam niște idei ce ar putea să ne facă în firmă. Dacă ei plecau la un client, le spuneam, Marius să chema pe unul de ei, nu poți să mă iei și pe mine cu tine la client? Păi ce să faci tu acolo? Păi uite să învăț și eu, să mă uit, să vedem despre ce e vorba, ne ajută cu ce lucrăm noi la servici. Lucruri care dacă tu le faci și ești comunicativ și îți dezvolți asta, ei te iubesc, adică țin la tine. Și evident că eu aveam un salariu mai mare decât toată lumea și tot evident, în scurt timp am ajuns director peste ei. Deci asta trebuie să faceți și voi. După aia, al doilea skill ăsta de adaptare. Într-o firmă, patronii ăștia, antreprenorii, merg într-o direcție, da? Însă, economia, societatea se schimbă foarte frecvent, non-stop, e o schimbare acolo, care tu nu prea o vezi, că tu vii la serviciu și îți faci jobul tău, însă ăștia trebuie să stea cu ochii pe schimbarea asta. Când se întâmplă aceste schimbări în societate, ei trebuie să le aplice în firmă. Și schimbările pot fi de mai multe tipuri. Poate să fie, de exemplu, o schimbare care pe tine, impactul către tine este că ce făceai tu în fiecare zi, timp de 1 an, 2 de când lucrezi acolo, se schimbă. Deci au nevoie de altceva. Deci la întrebarea cu Tărescule, noi vrem să mergem în direcția asta, poți, știi, te descurci să faci treaba asta moving forward, tu întotdeauna, chiar dacă nu o știi, că evident nu o știi, nu? Că ăla doar a venit și ți-a zis-o, tu nu trebuie să răspunzi, nu, n-am învățat la școală, nu știu și după aia ai închis gura. Trebuie să fie ceva de genul, foarte mult îmi place ideea asta, mi-aș dori extraordinar de mult să învăț, să fac și să ajut. Îmi dau seama că e o idee foarte bună, ne va ajuta firma, vom face mai mulți bani, vom câștiga salarii mai mari. Asta trebuie să fie atitudinea ta la schimbare. Așa trebuie să te adaptezi tu. Sau un alt lucru poate să fie să fac niște schimbări în firmă, da? Zice, domne, trebuie să dăm niște oameni afară, trebuie să ne schimbăm după niște poziții și de întâmplare să zicem că jobul tău, boom, dispare de acolo, din listă. Tu nu trebuie să ai o atitudine
tristă, băgați sub masă, mamă, mă dau ăștia afară sau nu știu ce. Trebuie să fii forward, adică când ți-ai dat seama de lucrul ăsta, că dacă nu-ți dai seama, înseamnă că e cam nașpa, te duci tu la ei și le spui: am înțeles că e o nouă direcție în firmă, se fac niște restructurări, se schimbă puțin activitatea și așa mai departe. Sunt interesat dacă există în continuare o poziție pe care eu aș putea să mă mut, ceva ce aș putea să fac. Simplu fapt că faceți treaba asta, adică că te-ai dus la antreprenorul respectiv și i-ai spus lucrul ăsta, te ridică peste cei care rămân în firmă și pe tine te dau afară. Deci te ridică peste ei. Uneori chiar foarte mult. Adică dacă pozițiile celelalte sunt pline, ocupate, deci e imposibil pentru tine să mai facă un post, îți vine să crezi sau nu, poți să fii într-o situație în care ei vor face un post pur și simplu, îl înființează, cu toate că dau oameni afară. Pentru că te apreciază, zice, bă, ăsta e cineva care ne ajută pe noi, adică personal, la nivel de firmă. Nu dă cât acolo să dea cu toporul. Deci ne ajută pur și simplu în firmă. Foarte mult apreciază lucrul ăsta. Și aici, din nou, vorbesc din experiență, că eu așa am făcut. Adică așa am ajuns dintr-un grup de oameni unde eram pe cea mai jos poziție, deasupra lor, să-i conduc pe ei. Numai așa poți să avansezi și să crești. Deci trebuie să te adaptezi. Cum eu, de exemplu, m-am dus, am intrat, am văzut care e situația, mi-am dat seama unde sunt poziționat și m-am adaptat. Cum m-am adaptat? Puteam să mă adaptez în sensul să mă apuc să învăț și o chestie aia în disperare, adică să-mi pun toate eforturile, sau m-am adaptat în sensul, zic, mă, stai un pic, dacă eu am o altă viziune, aș putea să văd lucrurile dintr-o altă prismă, și m-am dus pe altă direcție. Deci sunt lucruri, trebuie să te adaptezi. Al treilea este cât de repede înveți. Și de unde vine asta? Deci e un antreprenor acolo, da? Lucrează cu tine. Se schimbă lucrurile, cum am discutat. Că, repet, tot timpul se schimbă lucrurile. Să nu credeți că stați undeva și stați acolo până crăpați. Dacă ați stat foarte mulți ani acolo, e chiar o situație ciudată. Adică ar trebui să vă treziți la realitate ca să vă poziționați sau să avansați sau să vă schimbați un pic. Pentru că undeva unde e foarte cald, la un moment dat se răcește. Și când se răcește foarte caldul ăla, din cauza că voi ați stat într-o zonă de confort foarte mult timp, nu o să puteți să vă adaptați. Când pică aia, ați terminat, sunteți done. Așa. Deci să revenim la cât de repede înveți. Antreprenorul vine la tine și la el contează banii, pentru că pe fiecare 15-30, final de lună, depinde cum plătesc ei salariile, ei trebuie să plătească salariile, taxele, impozitele, tot. Deci acolo nu e ceva de genul, adică spanul lor al unui antreprenor de a rula lucrurile este maxim 2 luni de zile. Adică el, dacă nu se schimbă într-o lună de zile, nu se adaptează, nu mișcă lucrurile, gata, ai închis firma. Deci, când vine la tine să-ți spună ceva nou sau vechi, tu trebuie să ai o viteză foarte rapidă de adaptare și de învățat. Că dacă ești unul de la moale care zici, da, o să mă duc, zici că vorbești în reluare, o să studiezi și așa mai departe, la revedere, deci n-are nevoie de tine, trebuie să pleci. Și cum îți crești tu viteza asta de a învăța, de a acumula noi skill-uri? Păi e foarte simplu, deci aia noi, am niște video, dacă vă uitați pe canal, care explică lucrurile astea. Deci aia nu spică din cer și nici nu ai timp să o înveți într-un an de zile. Aia trebuie să o faci ceap, rapid. Și acum ai foarte multe tool-uri. Deci tu ai plecat de la serviciu, nu trebuie să te culci, bei bere, pleci la chefuri sau nu mai știu ce. Nu, te-ai dus acasă și îți ajustezi skill-urile astea. Zici, bă, ce trebuie să mai învăț? Uite, asta. Păi sunt o grămadă de cursuri și lecții și ce vreți voi, gratis, pe internet, pe YouTube-ele astea. Păi sunt lucruri reale, în real life, adică practice, care le puteți exersa. Păi sunt alții pe lângă voi care au
care știu foarte multe lucruri și de la care puteți să învățați, adică puteți să furați meserie, să zic așa. Deci toate tool-urile astea, ele nu se află în programul ăla de 8 ore de la servici. Ăla de 8 ore de la servici trebuie să fii productiv, că de-aia ești plătit, adică ăla te plătește pe oră, ca tu în ora aia să produci ceva astfel încât el, ora respectivă, să poată să o vândă. Deci, neapărat, deși, din nou zic, am făcut un video pe tema asta, ce trebuie să faci cu timpul tău liber. E foarte important. Dacă nu-ți dai seama ce trebuie să faci cu timpul tău liber, e crimă. E greu. Deci, studiată problema și cât de repede înveți tu e un lucru foarte important. Deci astea sunt cele mai importante lucruri, 3. Sper că a fost de ajutor. Spuneți-mi și voi ce credeți în comentarii și ne vedem în următorul video. V-am pupat. Pa!